La un nou episod. Precum ați văzut în episodul trecut, mi-a picat Bea și Jackie. Am avut 7 brawl box-uri și 3 big box-uri de la... A fost un event, da, mă rog. A fost bine spus. Mă rog, astăzi vom juca la solo showdown cu Jackie. Vreau să duc la rank 15. Să vedem dacă putem să o ducem la rank 15. Shop-ul cam acesta este. Dacă vreți să cumpăr acest gadget și să cumpăr acest skin pe Bea, dați un like și subscribe și o să le cumpărăm mai încolo sau în episodul viitor. Doar spuneți-mi. Episodul viitor va apărea mâine. Nu știu sigur, decideți voi în comentarii. Sau dacă vreți să strâng gemuri pentru Bunny Penny. Pentru că, sincer, mie îmi place mai mult skin-ul pe Bunny Penny decât Bea. Aș strânge pentru Bunny Penny. Mă rog, hai să trecem la treabă și să nu mai lungim. Să nu uitați de like și subscribe. Și clopoțelul normal acolo așa. Ok, începem în forță, oare? Hai că începem în forță. Am început să pot să zic. Cine s-o fi? Nita, nu, stai acolo, Nita. N-are curaj să vină. N-are curaj. Are, mă, curaj. Nu te pune cu leu că te alegi cu dinții. Știți cum se spune? Sau era altfel zicală, mă rog. Mă rog. Oricum, Jackie și Bea sunt două caractere destul de bune, sincer. Dar și Mortis, dacă joci cu el la solo, bine, depinde și de hartă. Mortisul trebuie să ai hartă potrivită pentru el. Deja solo showdown. Îl bat dacă vine. Este ric. Dacă n-ar mai fuge atât. E timpul să ne ducem la goana după Rico. Gata. One shot, easy match, pot să zic. Let's go! Poate deschidem chest? Posibil? Nu deschidem chest. Oricum astăzi o ducem 100% pe Jackie la rank 15. Bun, gata, am revenit. Am avut o mică problemă. Am rezolvat-o. Genie, nu te pune. Oare? Am reușit să spargem. Nu mai mă risc din nou, că de câte ori am făcut o prostie asta. Văd acolo fucurie. Da, am combate. Las că nu-i problemă, în locul case. Revenim noi în forță cumva. Deci... Da, mi-a picat și Crău, jucam cu prieteni mai de mult. Deci Crău și Mortis mi-a picat acum o săptămână. Mai lipsește Tara, Genie, Max, Mr. P și Sprout și Spike, Leon și Sandy. Să vedem dacă îmi pică și mai niște gemuri. Star token-uri, nu mai vreau. Vreau gemuri ca să cumpăr skin-ul. Cumpărăm și skin dacă e. Dacă nu reușim să strângem episodul ăsta 40 de like-uri, nu cumpăr nimic pe video. Mamă, ce nasoală e Jackie. De ce nu se încarcă o dată? Bun. Ne revenim. Bun. Și, am lansat 2 videoclipuri de Minecraft pentru că e duminică. Unul trebuia să fie lansat ieri, dar am avut mici probleme.
Sper să vă placă. Acum mi l-am furat acolo. Bun. Aoleu, trebuie să mă răzbun pe un sproț de ăsta. Știu că nu e el de vină pentru meciurile care le-am jucat cu un prieten, dar trebuie cineva să sufere, nu? Cum are curajul să vină această... Nu, bă, frate, ce nervant e când vine unul de ăsta și se bagă. În loc să stea și el cu minte în banca lui și după să vină. Sunt enervanți. Nu știu, spuneți-mi în comentarii dacă și pe voi vă enervează persoanele de genul. Pe Minecraft, data trecută n-am făcut prea multe pentru că am căutat o insulă, n-am găsit, așa că, da, cam trist meciul, data trecută pe Minecraft. Eu deocamdată dau de ăștia, cum să zic eu, brawleri, care sunt practic de rank 1, pot să zic. Adică n-au rankul prea mare. Încearcă să mă bată Mr. P, dar eu l-am bătut. Aș trage, dar am cam frică. Hai să vedem dacă are curajul. Nu cred. Stați că mă duc acum pe ea. Stați așa că acum ai rezolv. O rezolv și pe B. Aparent Sprout a rezolvat-o pe B. Jackie treia neapărat să o rezolv. Ce șanse crede că are? Nu cred. Ați văzut cum mi-a dat-o? Sprout este un caracter prea bun. Și am jucat-o ca maiore acolo. Mă rog, nu asta este important. Important este că mai avem puțin și facem de rank 13. Cred că aș duce-o la 15. O să pun pauză la video la un moment dat. Cred că pe la rank 14. Și în ultimul match o pornesc din nou. Nu de altă dacă să nu dureze prea mult și să vă plictisesc. Din ce am văzut, cam asta e motivul din care nu vă uitați la episoadele de Brawl Stars. Așa sper să fie. Mamă, ce nervant este! Ok, o să revenim în forță când o să am rank 14. Am reușit să iau locul 1 în meciul ăsta. Dar am uitat să mai pornesc filmarea, am făcut rank 13 pe Jackie. Și acum posibil să mai deschidem un chest. Da. 8 gemuri, perfect. Deci, aparent cumpărăm Benny Penny, pentru că este la ofertă, precum vedeți. Și este timpul să cumpărăm Benny Penny. Bunny Penny. Ia uitați aici, Bunny Penny. De când îmi doresc acest skin pe Penny? Pentru că eu joc foarte mult cu Penny. Am rank 18 și Power 7. La fel și cu Daryl joc foarte mult, să am cumpărat skin și pe el. Și pe Shelly am skin de 30 de diamante. Gemuri, uitați-l, Shelly, Bandit Shelly. Pe Colt la fel, am skin. Pe cine mai am? Pe Bull am gadget. Și pe cine mai am gadget? Pe domnul... așa, pe domnul Carl mai am gadget. Dar sincer nu mi se pare niciun dintre ele gadgeturi prea bune. Bun, să revenim la meciuri. Jick este un caracter simplu, dar foarte eficient. În momentul în care ești înconjurat. Și după pereți este foarte bună să dai.
Uitați-vă ce încearcă să facă. Nu suportă oamenii de genul ăsta. Oh, perfect. Perfect pentru mine, perfect. Oh, ce bun e acolo pentru Sandy. Gândiți-vă că a făcut roșia de un power. M-a bătut aici Sandy, dar totuși am reușit să fac destule trofee. Bun, revenim cu Jackie la Power 14. Am o posibilitate să câștig meciul ăsta, așa că am pornit videoclipul. Este un Colt. Îl fac. Îl pot câștiga. Meciul, gata, am câștigat. Perfect. Oricum, posibil să fi făcut rank 14 nu. Ok, atunci revenim la rank 14, aproape de final. Dar totuși am făcut 11.300 de trofee. Ceva. Bun, am revenit cu rankul 14. Trebuie să facem 15, cum v-am promis. Mai am nevoie de... Nu știu mai exact câte trofee. Aș juca cu un prieten, dar... Na, e noapte, nu cred că mai trebuie. Și mai e ceva până... Totuși că el a jucat destul de bine. Adică, mă înțelegeți? Na, așa singur parcă-s mai vulnerabil. Oh, chiar era mortis în tufa asta. Să nu te apropii, bit. Ăsta e al meu, am zis, aha. E al meu. Ce mă enervează jucătorii ăștia, mă. Pun pauză și revin cu meci câștigător. Bun, mai am ceva până fac rank 15, dar meciul ăsta pot să zic că este câștigat. Nu știu, am ghinionul ăla că atunci când se încep filmarea să pierd meciul și când nu am filmarea să câștig și e nasol. Doar cum am puțin și fac rank 15. Și dacă e episodul viitor facem pe Bea, normal că am să mai joc cu ea că nu e la fel de lung episodul. Dar nu contează. Nu e așa? Brocu crede că mă poate face, dar nu mă poate face. Brocu o să-și ia bătaie. Sau poate eu să-mi iau bătaie. Cum se întâmplă mereu când pornesc filmarea. Bun, iarăși... Dar oricum o să opresc filmarea după asta din nou, că dacă nu iarăși o să pierd și pierd trofeele și vreau neapărat să fac rank 15 pe episod. Dar e greu pentru că atunci când începe episodul, imediat pierd după. Opa, ia uite, vedeți? Acum am câștigat, că n-am filmat. Și e mai greu așa. Dar oricum, ne auzim după. Bun, am revenit aici iarăși să-l showdown. De cum vedeți, tot eu câștig. Nu cred, nu. Pentru că am pornit filmarea. Nu din nou. E bun și locul 2. Precum vedeți, mai am nevoie de 10 trofee. Și să sperăm că o să câștig meciul ăsta locul 1. Da, o să filmez meciul ăsta. O să joc ceva mai pasiv, pentru că mie că mi-au bătaie. Și mai bine iau locul 2 decât să iau locul 9. Și apoi mai joc încă un meci, știți? Mă rog, după ce... Zic că nu e destul de bine. Mă rog, după ce o să... Cum să zic eu? După ce o să luăm locul 2, nu e problemă, mai jucăm un meci. Doar să luăm locul 2 sau după zi... Gata, după locul... Gata. Dacă la cineva locul 7 pot să mă bag și ceva mai ca lumea pe bătaie. Nu de altă, doar pentru că nu mai poți să scazi trofee în momentul ăsta. Decât să urci cu unul sau deloc.
Jackie cu 7, clar că meciul ăsta nu câștig locul 1. Dacă nu fac și o 7, nu am nicio șansă. Da, precum vedeți, locul 3 e foarte bun făcut de loc. Plus 7, plus 6 e bun. Și acum trebuie să iau locul 4 sau locul 3. Ca să fac rank 15 pe Jackie. Credeți-mă, am jucat foarte mult ca să fac rank 15 pe Jackie. Mamă, ce aiuri a ratat. Nu mai mă pun așa pe bătaie că mă bate. Mă bate. Mă bate. Am văzut pe cineva în bușul ăsta. Puteam să jur că am văzut pe cineva. Mamă. Cam tușesc, dar nu am virusul. Stați voi liniștiți. Mamă, e pericol că n-am murit decât un brawler. Mă enervează asta, firar să fie, mă. Tocmai am pierdut trofee. Ba nu. Deci jucăm în continuare. E bun. Nu știu de ce am presimțarea că dacă ies pe locul 4, câștig 4 trofee și fac fix rank 15, deci... Hai să încercăm să luăm peste locul 5. Nu știu, mi se pare un loc bun peste locul 5. Bun, m-am uitat puțin pe altceva. M-am uitat să văd dacă îmi filmează. Văd acolo și acum se bate Sprout cu Poco. Nu prea îmi dau seama care câștigă. Dar e un mic pericol aici să mă bată. Ce vă ziceam, poate să mă bată ușor de tot. Mai ales dacă e și sucul. Sau aparent a plecat. Mi-e cam frică prin bușurile astea, că nu știu de ce pot să dau. M-ar fi de bea asta, nu știam că pot să dau. Am crezut că pot să mă bag cu ea, dar nu pot. Deci pe mine toate beele mă fac praf. Acum am putea să luăm locul 7 să nu scădem trofee. Așa că n-am de gând să fac asta. Am reușit să iau locul 3. Am făcut rank 15 pe Jackie. Am reușit după atâta timp. 41 de trofee, mă. Bun. Și data viitoare o să jucăm și cu skin-ul pe doamna Penny. Și după aceea, normal că o ducem pe B la rank 15, dacă nu o duc eu off camera. Și dacă nu o duc pe ea, dacă o duc pe ea, o să jucăm cu Mortis normal. Și cam astea sunt caracterele care, cred că o să le duc pe toate la rank 20. Și de acolo vă dați seama ce urmează. Deci Comita urmează neapărat la rank 20. La fel și Ems. Și Penny merită un rank 20. Na. Pe data viitoare, pa, pa.